Vorbeam, prieten, despre războiul economic pentru Ucraina, care este extrem de important. Se vorbește de foarte mult despre acest război, dar mai puțin despre mizele lui. Adevăratele lui mize. Și nu muze. Atenție! Deci, 4 regiuni ucrainene ocupate de ruși și Crimea ar putea deveni un singur district, da? Regiunea Crimea, care ar putea fi condusă de Dimitri Rogozin, trec repede în revistă alte știri până ajunge și discutăm despre despre aceste resurse teribile ale Ucrainei. Situație care va fi destul de tristă pentru toată lumea, pentru că doctrina militară rusă va permite alt tip de abordare în cazul în care ucrainenii vor încerca recuperarea acestor teritorii. Duma de stat a adoptat separat noi stimulente pentru cetățenii străini care vor să lupte în armata Rusiei. Le dau cetățenia după numai un an de integrare în armata rusă. Așa. Și acum, tehnologia revoluționară și metalul cheie pentru care SUA și China sunt cei mai mari importatori și pentru care se bat, iar unii giganți europeni depind de Rusia. E o analiză CEPA, scrisă de Stephen Blank. Sprijinul pentru Ucraina a fost determinat de preocupări strategice și de o mulțime de valori moral-politice, dar trebuie să se bazeze și pe niște interese materiale solide și se bazează pe interese materiale solide. Ucraina este binecuvântată cu multe resurse naturale și cu un sector agricol îmbelșugat, așa cum ne-a reamintit Andrew Mitchta, decanul Colegiului de Studii Internaționale din cadrul Marshall Center. Problema vine din altă parte. Titanul, zăcămintele substanțiale de titan ale Ucrainei, ar putea deveni resursa cheie esențială pentru Occident. Metalul este parte integrantă a multor sisteme de apărare, piese de aeronave, rachete, blindaje, vase navale, precum și pentru procedurile chirurgicale. Raportul putere, greutate și rezistența la coroziune permit fabricarea de echipamente ușoare și durabile, care funcționează chiar și în condiții extreme. Mineralul de titan este în prezent transformat în metalul pe care îl folosim în viața noastră zi de zi prin procesul CROL, un proces costisitor și cronofag, în 6 pași, care are ca rezultat ceea ce se numește un burete de titan. Pentru bureții de titan există o bătălie uriașă în acest moment. Între SUA și China, sunt cei mai mari importatori de burete de titan din Rusia și Ucraina. Ambele sunt mari producătoare de bureți de titan. Airbus, de exemplu, se bazează pe Rusia, în timp ce Boeing-ul și-a provizionat, dar și Boeing-ul la fel, numai că s-a retras de acolo și așa că va trebui să se reorienteze spre Ucraina. Furnizorii de avioane și apărare și producătorii din Europa și SUA trebuie acum să înlocuiască titanul rusesc, iar Ucraina ar putea deveni un mare jucător din acest punct de vedere după încheierea războiului. De exemplu, compania Velta, cu sediul la Dnipro, este cel mai mare exportator privat de titan brut din Europa, care a dezvoltat un nou sistem de producție care ocolește procesul intensiv de producere a bureților de titan și ar putea alimenta industriile de apărare și aerospațiale din SUA și din Europa cu metal finit. Deci, practic, mizele adevărate ale acestui război dintre Rusia și Ucraina, Ucraina sprijinită de Occident, se referă și la resursele minerale puternice pe care are Ucraina, că nu are doar titan. Dar titanul e un element cheie, un metal cheie poate fi pentru industria de apărare. Domnule general, ce, e o aberație? Nu, 6% din rezervele mondiale de Ucraina. Asta și 20% de grafit. Mai e neon, mai e litium, depozite mari la lângă Mariupol, deci are suficiente resurse Ucraina pentru industria de apărare. De fapt, Ucraina a fost prin Arcov, a fost Detroit-ul producției de tehnică militară în URSS. Toată tehnica se făcea submarinele nucleare rusești, aveau sediu la Arcov. Tancuri, aviație. Deci Ucraina era un mare producător. Gorbaciov și el n-au vrut niciodată să lase Ucraina din mână. Și dacă vă spun că inclusiv Bush senior n-a vrut să lase Ucraina de frică armelor nucleare. E așa numitul Chicken Kiev discurs pe care l-a avut Bush la în fața Parlamentului Kievan, ca să rămână în fosta Federație Rusă. Bineînțeles că occidentalii și americanii în general au fost împotriva, dar ei au și spus Chicken Kiev.
acestui discurs, pentru că a fost împotriva. Au vrut independența Ucrainei, dar independența Ucrainei a fost parafată de Clinton. El a rezolvat-o în 94, când a semnat cu Yeltsin retragerea armelor nucleare. Memorandul de la Budapesta. Și vă mai spun un lucru. Știți care a fost chestiunea? Mare greșel. Practic, Yeltsin și Gorbaciov au vrut o țară ortodoxă în federație. N-au vrut ca țările din Asia să preia majoritatea în conducerea... Gândiți-vă cum era Ucraina cu câteva arme nucleare, focoase nucleare pe teritoriu, mai intra Putin așa? 80 de silozuri, iar Feodosia, care este un depozit nuclear din Crimea, pe care rușii l-au refăcut acum, era un depozit pentru armele tactice nucleare. Deci n-ar mai fi intrat Putin când vroia mușchiul lui în Ucraina dacă erau focasele nucleare pe teritoriul Ucrainei. Eu mă gândesc la altceva. Acum, ceva timp în urmă, când a început criza, am fost la tine în emisiune și ai dat o înșiruire a bogățiilor Ucrainei. Solului Ucrainei. Da, lucruri pe care eu nu le știam, că n-aveam de ce să caut Ucraina și bogățiile Ucrainei. Nici nu aveam... Era așa, numai 3-4-2-1. Da, exact. Și atunci vorbeam de foarte multe bogății. Atunci nu m-am întrebat, dar mă întreb acum, când uite, vorbim despre un lucru pe care îl găsești doar acolo, în Ucraina și în Rusia. Să mai gândește cineva la ucrainienii care mor, crezi tu? Unii da, unii ne gândim. Cum ai lor, familiile lor. Noi! Nu, că unii tu, din noi, din omenire, zic. Din omenire, da. Pentru că mie mi se pare că miza asta despre care vorbește Mădălin acum în seara asta este atât de mare încât mi-e teamă că sunt zdrobiți oamenii și că așa cum spun eu, ne întoarcem la o chestiune pe care domnul general o știe foarte bine, războiul reprezintă niște cifre pentru unii. Da, cu siguranță. Războiul sunt niște cifre. Mă, unii n-au ficat. N-au ficat, n-au inimă, n-au... Construiți din altceva. Poate-s din titan. Da. Pentru că... dacă erau din titan, reprezenta o miză. Dar nu sunt din titan. Și n-ai ce să scoți de la ei, înțelegi? Sunt niște unii care trebuie să moară. Și asta e dureros. Nu, mă referam la lider, ești gen Putin. La lider, ok. Lider gen Putin, care iau decizii de-astea inumane, cinice și așa mai departe. Toți noi, jurnaliștii și domnul general, toți ăștia care suntem aici, am ieșit la mese cu politicieni, nu? Am nimerit la un botez, la o nuntă, la o ceva, când politicienii ăștia s-au mai pilit cu tot cu noi și au început să o dea pe bune. Știm bine toți că nu dau doi bani pe popor. Dau doi bani, nu interesează sub nicio vreo. Dă-i mă dracu de tâmpiți. Am citat corect? Din politicieni. De asta mă întreb. Așa se vorbește la adresa poporului. Păi dacă un politician, un conducător de ăsta, un tiripliș de ăsta, un agariș de al nostru, nu dă doi bani pe poporul, sunt puțini, dar sunt. Și unii care nu-și permit asta. Sunt foarte puțini, nu ăia dau tonul. Dacă un agariș de ăsta, de al nostru, șefuleț pe aici, pe la noi, nu dă doi bani pe poporul, da, ăia, bă, frate, care joacă la nivel global. Păi aia cred că e și un flărâsul, dacă le zici, bă, dar mor copii, mor bătrâni, mor oameni. Vezi, de asta am întrebat ce am întrebat, că e îngrijorător, adică te gândești cât de mici suntem. Păi asta e istoria omenirii. Asta este, da. Asta e legat de Ucraina. Miza pentru Rusia, de exemplu, miza pentru legată de Rusia e destul de mare și asta. Pe lângă toate minereurile, metalele pe care le are Rusia. Și de asta sunt personaje precum unii lideri britanici sau generali americani care o spun pe față, cum e Ben Hodges, trebuie să împărțim Rusia în bucăți. Pentru că ar fi administrate mult mai bine resursele ei și așa mai departe. Bine, nici nu ne-ar deranja, că ne sperie o Rusie atât de mare, pe undeva. Singurul om care a spus un lucru senzațional, l-am cunoscut personal în 96, este McCain. McCain a spus că Rusia este o țară deghizată într-o pompă de benzină. Foarte tare. Dar fiți atenți la acest material. De la un fond de investiții în China. Despre Siberia. Siberia, Rusia ar putea deveni adevărata câștigătoare a încălzirii globale. Poate că Rusia este în plin război acum, dar faptul de a investi în ea ar putea fi un lucru surprinzător de bun după încheierea conflictului cu Ucraina, a declarat
un manager de fond din Hong Kong, la o conferință Forbes Global din Singapore. Toate aceste terenuri vaste pe care le au rușii în Siberia vor fi cele mai mari și mai productive terenuri agricole din lume în următoarele 3 decenii. Vor fi o superputere alimentară. Îi dă și numele acestui băiat din Hong Kong, o firmă care are administrare de active de aproximativ 7 miliarde de dolari, deci nu vorbim de niște băiețași care se trezește și să spună lucruri. Rusia ar putea fi principalul câștigător al încălzirii globale. În acest moment nu e o atractivă pentru investitori, ținând cont de război și așa mai departe, dar așa se vede pe termen lung. Siberia este o regiune vastă, reprezentând aproximativ 3/4 din suprafața Rusiei și găzduiește zone largi de câmpuri de petrol, gaze și terenuri agricole. Practic, oricum, China în acest moment deține vreo 16% din terenurile agricole din Siberia. Păi cine spune asta? China? Adică nu o să spunem noi. Practic, astea sunt mizele confruntărilor dintre Rusia și Ucraina, miza pentru care ai putea să-l debarci pe Putin și să împarți Rusia în bucăți, astfel încât să administrezi din punct de vedere economic o zonă care este extrem de ofertantă, pe de altă parte, pentru a elimina această putere politică și militară extrem de înspăimântătoare și care din când în când răbufnește și creează probleme cum sunt cele pe care ni le-a creat acum în Europa. Mulți stau și se gândesc la sancțiunile astea. Personal, cred că nu aveam ce să facem. Cred că nu se putea altfel. Pentru că după momentul 2014, când i s-a permis lui Putin situația din Crimea, a văzut că merge. Și a văzut că merge și niște sancțiuni l-au iritat doar pe moment, după care s-a renunțat la ele. Sigur că da. Permițându-i să facă încă un pas și încă un pas și încă un pas, ar fi însemnat întrebarea nu să-i asta dai a tot fost, pe mână. Băi, bun, e în regulă. Și unde vrea să se oprească ăsta, mă? Bună, eu cred, dacă îmi dați voie, da, vă rog, altceva. Deci Merkel a fost un sprijinător extraordinar de important al lui Putin. În 2007, la conferința de securitate de la München, Putin și-a spus toate lucrurile pe care le-a spus acum, înainte de 24 februarie. Toate le-a spus atunci, în 2007. Nimeni nu l-a crezut, toată lumea a râs. Dacă vă uitați la secvențe, în primul rând era Merkel, ăsta la Kissinger, râdeau pur și simplu. Lasă-l că a mâncat ceva nasol azi. Lasă-l, mai dar de ce, domnule și general? De ce? Că vorbim odată la ceva timp, ne amintim și spunem lucrul ăsta. Da, de momentul ăla incredibil, da. Și tot spunem, nu l-a crezut nimeni pe Putin. De ce nu l-a crezut nimeni pe Putin? A fost mai puternic decât toată lumea asta? Nu l-a crezut pentru că nu știa, deci nu l-a cunoscut. Putin este un om impredictibil. Nu poți să știi ceea ce este. Nu face, nu drege, Putin s-a dovedit un eșec total pentru toată lumea. Eu am o explicație. Care a fost instruit de ofițer KGB. Uitați-vă la mâna lui. Hai să-l arătăm pe Putin un pic, pentru cei care nu și-l mai amintesc. Mâna dreaptă este cea care e pregătită să scoată pistolul. Mai dă-l. El nu mișcă mâna dreaptă de lângă corp. Ca așa sunt educați ăștia de la KGB ca să fie pregătiți să scoată imediat pistolul. El n-a fost crezut. Regia, hai să-l mai dăm pe Putin un pic. El nu a fost crezut dintr-un motiv foarte simplu. Și cu Merkel. Că pe ăștia. Asta cu Jacques Chirac, cu Blair. Nu a fost crezut dintr-un motiv foarte simplu, că pe ăștia, pe liderii ăștia de la Kremlin... Să punem titlul ăla cu lichidarea lui Putin. Planul lui Putin e deja de lichidare făcut. Nu știi când să-i crezi și când să nu-i crezi, că ăștia mint și când respiră. Exact. Și atunci, din 100 de ți-a zis odată adevărul. Și după aia ne dăm noi palme peste cap, bă, de ce nu l-am crezut? Păi cum ne-am zis, pe Brejnev puteai să-l crezi, pe Stalin puteai să-l crezi? Păi Stalin a solicitat ca la Nuremberg să fie judecați nemții pentru crimele rușilor de la Katyn. Da. Păi când să-i crezi pe ăștia? N-ai cum să-i crezi, niște clovni. Când să-i crezi și când să nu-i crezi? Nu e clovni, e tactică. Tactică și așa cum Putin l-am arătat ieri, nu? Când promitea că nu va mobiliza pe rezerviști acum 7 luni, uite că i-a mobilizat. Lavrov spune o grămadă de lucruri. Cine să-l creadă pe Lavrov? Bineînțeles. Și întrebarea este, când să-l crezi, când să nu-i crezi? Deci, ne-a păcălit. Asta e foarte complicat. Eu mă uitam la două lucruri. Am citit și eu istoria. Noi am scris o istorie militară a poporului român, pe vremuri. A scris armata, vreo 5 volume.
este senzațională. Nu mai publică pentru că vorbește Ceaușescu acolo. Eu n-am înțeles. Adică e o carte pe care cenzura a tăiat din ea. Iar băieții ăia de acolo au fost atât de deștepți încât au luat ce a tăiat cenzura și au pus la note. Și dacă citești notele, mai e o istorie. Și apoi vorbea de operațiunile militare din Cehia, în munții Tatra, în care rușii băgau divizii. Iar ca să nu moară așa a doua divizie, vânătorii de munte români s-au dus, au înconjurat muntele și au omorât cuibul de mitraliere al nemților. Dar rușii au băgat în continuu o divizie au omorât-o. Deci noi nu contează oamenii. Da, asta n-au nicio treabă. Păi, apropo de oamenii, uite ăștia care sunt recrutați acum în Rusia. Mentalitatea asiatică. Amiralul James Stavridis are o ironie interesantă la adresa modului în care sunt trimiși recruții ruși în prima linie pe frontul din Donbass după doar o zi de instruire. Că a apărut o informare de genul ăsta că după o zi de instrucție i-au și trimis pe unii dintre ei, săraci. Rușii având parte de doar o zi de instruire înainte de a fi trimiși la război, opa, asta înseamnă că învață rapid. În o zi de antrenamente la Academie Navală SUA, tot ce am învățat a fost să stau în poziție de drept. Poate că nu este cea mai relevantă aptitudine pentru luptele din Ucraina. Mișto asta, ironia lui Stavridis. Ei au 240 de ori de instrucție și după aia te învăță. Spre deosebire de americani, de exemplu, rușii pentru un echipaj de tank fac o tragere pe an. Americanii fac între 5 și 10 trageri pe an, plus de asta că au simulatorul, unde se duc și fac simularea exercițiilor de... Păi cu ăștia, taia și lasă tancurile pe câmp și o iau la fugă. Că nu au ce să... Plus de asta că concepția tankului sovietic are o problemă. Ei au în turelă muniția și în momentul în care Javelin vine, racheta vine, lovește turela, exact acolo explodează. De-aia vedeți turelele alea aruncate în lateral. Spre deosebire de, vă dau un exemplu, Merkava 4 al izraelienilor, are echipajul în spate, motorul în față. Deci nu poți dai în față, dai în motor. Mă rog, se oprește. Dar nu omoară echipajul. Adică sunt alte concepții. Rușii încă lucrează după sistemul, după cărțile sovietice. Vezi tankuri rusești în mijlocul câmpului, aliniate. Păi ai să poți să le lovești. Vezi avioane care încă lansează bombe gravitaționale. Nu sunt bombe de asta. Vezi elicoptere care trag rachete care nu sunt dirijate. Deci sistemul lor de echipament militar și de conducere a operațiunilor militare este după manualul sovietic. Asta și explică ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Dar oricum, escaladarea conflictului se produce. Am văzut un lider rus vorbind zilele trecute despre faptul că dacă se supără, trimit la oaste 25 de milioane de ruși. Hai mă, sunt în stare? Nu, dar sunt în stare. Dacă îi iau și pe aia din Georgia. Da, Georgia a fost ocupată odată de ruși. În 2008 a fost ocupată din nou. Am anticipat oricum faptul că vor trimite 300.000 de rezerviști. Au luat 60.000 din Crimea, de altfel, acum. 60.000 i-au recrutat și îi trimit la luptă. Este o situație care, sigur, odată cu anexarea acestor regiuni, poate crea noi probleme mari și pentru România și pentru toată Europa. Este un moment critic pe care unii, cum am văzut și un expert militar bulgar, spunând, dom'le, problema cu Putin că nu știi ce Dumnezeu are în cap. Marea problemă cu Putin că nu știi când poate să ia o decizie care ne afectează pe toți. Asta e, de fapt, problema. Că nu prea știi cum să diluiești cu el. Nu prea poți să-l citești. Eu sper că omenirea va trage niște concluzii de aici. Că Rusia asta trebuie să rămână o paria pe vecie. A furnizat prea multe surprize nenorocite în 200 de ani, în primul rând. În al doilea rând, cu atât mai puțin să mai depindem vreodată cu ceva de această Rusie. Dom'le, e o altă lume. E o lume pe care noi nu avem cum să o înțelegem, o lume pentru care nu contează individul, contează cu totul și cu totul alte chestii, o mentalitate nenorocită, combinată, asiatică,
că nu e altă planetă. Și veleitățile lor europene trebuie curmate, tată. Tăiate cu foarte ca și la revedere. Interesant punct de vedere. Vom mai discuta, sigur, despre povestea asta a Rusiei. Vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Mulțumesc, Armiza, mulțumesc, Mirel. Mulțumesc, domnule general Alexandru Grumaz. Le mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit. Mulțumesc, Uniformem, pentru ținută. Ne revedem mâine de la ora 21. Rămâneți cu Metropola TV.